campionate mondiale, campionate naționale și europene, dar și Olimpiada pentru juniori. La toate aceste competiții de anvergură vor participa și sportivii botoșeneni legitimați la clubul sportiv, iar șefii clubului au speranțe mari. Pentru 2018 ne propunem să promovăm cât mai mulți sportivi la loturile naționale, pentru ca ei să ne reprezinte la turneile internaționale, campionate europene, campionate mondiale. Cele mai mari așteptări sunt de la canotori și halterofile, acolo unde, în ultimii ani, performanța la cel mai înalt nivel a devenit obișnuință. Aștept rezultate bune la secția de canotaj europene de juniori și mondiale de juniori la canotaj, rezultate, deci medalii la campionatele europene și mondiale la secția de haltere. Chiar și boxul și luptele greco-romane. Bine, sunt mai puțini sportivi care ar putea obține, dar și ei vor participa sigur. Anul trecut, sportivii botoșeneni de la clubul sportiv s-au acoperit de glorie, în special secția de canotaj cu numeroasele medalii de aur la campionatele naționale, europene și mondiale.